Trecem la o altă temă importantă, de data asta puțin separată de politica externă dură, ca să zic așa, legată de Statele Unite, Rusia, Siria, etc., la adunarea generală ONU de la sfârșitul lunii septembrie, unde de asemenea ați participat, România și-a susținut din nou inițiativa, alături de Spania, de a construi o nouă instituție. E vorba de un tribunal internațional pentru crimele terorismului. De ce este nevoie de așa ceva? Asta ar fi prima întrebare. Pentru că, în primul rând, am constatat, și cred că este un lucru de notorietate publică, faptul că în ultima perioadă, și mai ales începând cu debutul acestui an, am constatat o creștere în amploare și în intensitate a fenomenului terorist. Nu doar în Europa, chiar dacă anul a început cu atentatul de la Charlie Hebdo și continuând apoi cu celelalte evenimente teroriste, este un fenomen care a dobândit o anumită amploare și în alte zone, mai ales în Orientul Mijlociu. Prin urmare, este un fenomen care preocupă întreaga comunitate internațională și am constatat că a răspuns la această intensificare a fenomenului terorist și un interes crescut al comunității internaționale de a găsi mai multe pârghii, mai multe instrumente, mai multe mecanisme care să combată acest fenomen. Prin urmare, am propus pe 9 februarie la Consiliul Afaceri Externe de la Bruxelles să începem un proces de reflexie pentru crearea unei curți internaționale împotriva terorismului. Și am argumentat în sensul că, în momentul de față, terorismul este combătut, pe de o parte, prin forță, deci prin instrumentele de securitate, și pe de altă parte, prin instrumente de drept penal intern, așa cum fiecare stat își reglementează în legislația națională combaterea crimei de terorism. Bun, și aici o secundă, opriți-vă, veți fi întrebat și de ce n-ar putea fi judecați mai departe teroriștii, cum a fost, de pildă, Breivik în Norvegia, judecat după dreptul comun în instanțele obișnuite. Care tocmai problemă? Pentru că apare această zonă liberă, această zonă lacunară, dacă vreți, între folosirea forței, pe de o parte, și folosirea instrumentelor de drept penal național. Ce se întâmplă, de exemplu, dacă un stat nu dorește, de exemplu, ca pe plan național să combată terorismul sau dorește, dimpotrivă, să acorde sprijin unor grupări teroriste? Ce se întâmplă în ipoteza în care o crimă de terorism implică mai multe state, adică victimele sunt de mai multe naționalități sau cetățenii, statul de teritoriu este altul decât statul care este de cetățenie pentru marea majoritate a victimelor, așa cum s-a întâmplat, de exemplu, în Tunisia, în atentatul de la Muzeul Bardo. Și apare o concurență a competențelor mai multor state care ar trebui, poate fiecare, să judece făptașii crimei de terorism respective. Și atunci am gândit să umplem acest gol și să folosim instrumentele dreptului internațional și statului de drept la nivel internațional, așa numitul International Rule of Law. Justiția internațională, statul de drept la nivel internațional, sunt valori în sine. Ele trebuie să fie, și pentru politica externă românească sunt, în nucleul esențial al politicii externe a oricărui stat, și trebuie să fie folosite. Iar un astfel de instrument de folosire, de punere în valoare a dreptului internațional, a justiției internaționale, a statului de drept la nivel internațional, este tocmai o astfel de curte împotriva terorismului, care nu este o idee nouă. Este o idee pe care a urmat-o, de exemplu, românul Vespasian Pela în 1937, atunci când a fost însărcinat să elaboreze două convenții, una pentru prevenirea și pedepsirea terorismului și una pentru crearea unei curți penale internaționale care să pedepsească pe făptuitorii actelor de terorism. Atunci, acest proiect s-a datorat impulsului pe care l-a dat opinia publică europeană, receptat de către Societatea Națiunilor, în urma atentatului din 1934 de la Marsilia, în care au fost uciși ministrul de externe francez Louis Barthou și regele Iugoslaviei Alexandru. În acel moment s-a creat un comitet al Societății Națiunilor, în care Pela a avut un rol esențial și care a elaborat aceste convenții, semnate de 24 de state și ratificate de un singur stat, din păcate, fără să intre în vigoare. Aceasta ar fi o altă întrebare importantă. Sunteți, din câte înțeleg, la începutul procesului, vorbiți de un grup de reflexie care
s-ar putea înființa... Nu, grupul de reflecție nu numai că s-ar putea înființa, dar s-a înființat deja, în sensul că am lucrat împreună cu Spania, ministrul de externe spaniol, după ce am făcut acel anunț în Consiliul Afaceri Externe, a venit imediat la mine foarte interesat de acest subiect, mai ales că Spania este membru nepermanent în Consiliul de Securitate și în această lună, în luna octombrie, are președinția Consiliului de Securitate ONU și mi-a spus că trebuie neapărat să lucrăm împreună pentru a face parametrii acestui concept. Și atunci am lucrat în aprilie la București, împreună cu experții spanioli, împreună cu experți de la Ministerul de Externe olandez, de asemenea, care ne-au ajutat în acest proces, apoi la Madrid în mai, și avem un concept făcut. Este un concept care prezintă modul în care această curte ar trebui creată, ar trebui structurată, ar trebui să fie competentă și ar trebui să acționeze. Mai mult decât atât, există un efort de prezentare a acestui concept la nivel internațional. Am discutat cu statele membre ale Consiliului de Securitate, suntem în proces de consultare cu acestea, atât membrii nepermanenți cât și membrii permanenți. Am discutat cu foarte mulți omologi, mai ales din zona Orientului Mijlociu, și există deja un anumit nivel de susținere pentru acest proiect. Vă aduceți aminte că la reuniunea ambasadorilor de la începutul lunii septembrie am organizat un panel dedicat acestui concept împreună cu ministrul de externe iordanian, care a exprimat susținerea pentru acest proiect. Iar recent, la vizita efectuată de premier în Iordania, am primit din nou confirmarea acestei susțineri. Da. Și mai sunt și alte state care susține acest proiect. Dar tehnic dacă, vorbim. Tehnic dacă vorbim, o singură, o singură frază, foarte important este și procesul de consultare cu ONG-urile internaționale, pentru că un astfel de efort are nevoie de susținerea societății civile și mediului academic internațional. Avem, putem spune, contacte foarte bune și susținerea Coaliției pentru o Curte Penală Internațională, care este o federație de 2500 de ONG-uri internaționale. Este foarte important ca acest concept, această idee să fie susținută și de către acest nivel extrem de important al formării opiniei publice în comunitatea internațională. Cum se va înființa în mod practic și cine decide în final dacă se face sau nu acest tribunal pentru crimele terorismului? Sunt două modalități prin care se poate crea o astfel de instanță. Prima modalitate este aceea de negocierea unui tratat internațional în care la care să participe toate statele interesate. Proces care ar putea însă să dureze, așa cum știm din experiența negocierii unor tratate multilaterale, destul de mult. Statutul Curții Penale Internaționale a fost negociat ani de zile, cu mai multe reprize și reluări și folosirea diverselor foruri pentru elaborarea de statute, de proiecte de statut. Cealaltă variantă care este mult mai rapidă este cea de creare printr-o rezoluție a Consiliului de Securitate ONU, plecând de la premisa că, până la urmă, crimele de terorism înseamnă, până la urmă, amenințări la adresa păcii și securității internaționale. Deci, se poate considera că există o competență în baza capitolului 7 din Carta ONU pentru ca un organ cum este Consiliul de Securitate să aibă o astfel de putere de decizie. Avantajul extraordinar al unei astfel de formule, cea prin care Consiliul de Securitate decide crearea acestei instanțe, este acela al conferirii unei jurisdicții universale pentru o astfel de instanță. Există deja precedente în sensul creării Tribunalului Internațional pentru fosta Iugoslavie, Tribunalului Penal Internațional pentru Rwanda și mai sunt și alte implicări ale Consiliului de Securitate în crearea de instanțe internaționale penale. De data asta însă nu e vorba despre o instanță ad hoc, așa cum sunt toate aceste instanțe, ci despre o instanță permanentă, pentru că fenomenul terorist este un fenomen de lungă durată. Și aici ar mai fi o întrebare simplă de data asta, cu răspuns complex. Cum și cine va stabili ce reprezintă un act terorist? Acest proces de negociere, pentru că, sigur, chiar dacă e vorba despre un tratat sau o rezoluție a Consiliului de Securitate, va trebui un proces de negociere pentru a finaliza statutul acestui tribunal. Noi am lucrat deja, avem o formă pregătită de statut pentru dezbaterea competentă, să spunem, în aceste foruri pe care le-am amintit mai devreme. Și trebuie spus că, într-adevăr, problema definiției crimei de terorism este poate cea mai complicată problemă pe care trebuie să o rezolvăm. Până acum s-au încercat formule de definire care să fie agreate consensual
pentru crima de terorism. Pentru că există definiții. De fapt, există definiții și la nivel național și la nivel internațional. Trebuie găsit o formulă agreată în comun de către cât mai mulți actori pentru crima de terorism. Sigur că toate elementele definițiilor legate de terorism au ca bază, pe de o parte, utilizarea violenței și, pe de altă parte, răspândirea temerii, a fricii. Acestea sunt elementele esențiale. Există, pe de altă parte, și o jurisprudență a Tribunalului Special Penal pentru Liban, care a fost creat pentru judecarea persoanelor care se fac vinovate de uciderea fostului premier libanez Rafik Hariri și care se ocupă practic de crima de terorism, însă pe baza dreptului penal libanez. O decizie interlocutorie a acestui tribunal din 2011 dă o definiție a crimei de terorism pe baza dreptului cutumiar internațional, vorbind despre existența intenției de a comite actul, existența intenției speciale, dolus specialis, de a răspândi frica sau de a forța autoritățile, respectiv comiterea faptei și caracterul transnațional al faptei respective. Aici putem adăuga și elementul acesta de care vorbeam mai devreme, și anume existența unei amenințări la adresa păcii și securității internaționale. Există în altă ordine de idei un număr de 19 convenții la nivelul ONU, care sunt deja agreate în domeniul combaterii terorismului pe diverse sectoare. E vorba despre securitatea aeriană, securitate maritimă, vorba despre interzicerea finanțării terorismului sau a folosirii anumitor tipuri de arme în săvârșirea de acte de terorism sau protejarea anumitor persoane față de crima de terorism. Deci 19 definiții sectoriale care puse împreună pot să alcătuiască un tablou destul de complet al definiției terorismului. E, și acum unde vedeți, deci există soluții. Unde vedeți sediul acestui tribunal pentru crimele terorismului? Pentru că aici va fi partea cea mai distractivă, în ghilimele. Unde să fie? În America? În Europa? Eu cred și după că este partea cea mai îndepărtată, dacă vreți. Și e cea mai îndepărtată. Este ultima grijă pe care ar trebui să o avem atunci când discutăm. Și va fi prima grijă a celei țări care îl va găzdui, pentru că va deveni probabil ținta tuturor teroriștilor care vor dori să-și arate susținerea față de acest proiect. Acest proiect are tocmai în vedere ca obiectiv principal prevenirea, descurajarea și combaterea terorismului. Deci trebuie să existe un efect, aș spune, contrar, și anume împotriva fenomenului terorist al creierii unei astfel de instanțe. Dar, sigur, ne uităm la exemplul Olandei, care la Haga găzduiește foarte multe instanțe internaționale, inclusiv instanțe internaționale cu grad ridicat de dificultate din perspectiva pe care ați indicat-o. Că e vorba despre Curtea Penală Internațională, care judecă crime de agresiune, de genocid, crime de război, crime împotriva umanității, sau chiar Tribunalul Special pentru Liban, care se ocupă de domeniul pe care l-am amintit și care are sediu tot la Haga. Deci e posibil. Deci tot la Haga să o facem și pe asta. Vom vedea. În fine, în cât timp vedeți înființat un astfel de tribunal important și care va avea de muncă în următorii ani? Este un efort mai degrabă pe termen mediu, adică nu este un proiect care se realizează imediat. Iată, PEL a avut această idee și a pus-o în aplicare în 1937. Și suntem la o distanță considerabilă în timp, fără ca în momentul ăsta crima de terorism să fie încă în competența materială a vreuneia dintre tribunalele penale internaționale care au fost create, inclusiv Curtea Penală Internațională de la Haga. Deci este nevoie de foarte multă insistență, de o muncă foarte serioasă pentru a vedea exact toate elementele care constituie până la urmă complexitatea acestei instanțe. Vorbeam mai devreme despre competență. Noi propunem un tribunal cu o competență subsidiară competențelor naționale, tocmai pentru a stimula statele să ia măsuri de contracarare a fenomenului terorist la nivel național, să-și facă instanțe, forțe, instrumente naționale performante, pentru că altfel ar fi competentă această instanță. Competență subsidiară și față de Curtea Penală Internațională, pentru că e posibil ca unele acte de terorism să fie în același timp și crime împotriva umanității, de exemplu. Și atunci am nevoie de o competență subsidiară și din punctul ăsta de vedere. Ne gândim la modul în care să fie structurată instanța, câți judecători să fie, cum să repartizăm costurile acestei întreprinderi.
Prin urmare, sunt foarte multe elemente care trebuie discutate, fără a mai vorbi despre definiția terorismului, dar încă o dată, nu sunt lucruri care, care să fie imposibil de rezolvat. Dimpotrivă, este foarte posibil ca această dezbatere legată de crearea unei curți internaționale împotriva terorismului să ducă la rezultate, să deblocheze și alte procese care sunt blocate în momentul ăsta. Se negociază de foarte mult timp la ONU, încă din anul 2000 există un comitet ad hoc care ar trebui să negocieze o convenție generală, cuprinzătoare, privind crima de terorism. Și care s-a blocat din diverse motive legate de poziții divergente ale statelor. În 1972, Statele Unite propuneau o astfel de convenție după uciderea sportivilor israelieni la Jocurile Olimpice de la München. Prin urmare, este nevoie de perseverență și de efort constant. Eu cred că susținerea unui astfel de proiect de către un stat, de exemplu România, împreună cu Spania, împreună cu Olanda sau alte state, este de natură să crească profilul statelor care susțin un astfel de proiect. Pentru că este un proiect care poate să antreneze soluții pentru o problemă extrem de complicată a comunității internaționale. Deci evitați să vorbiți de un orizont de timp în care sperați să fie înființat. Da, nu vreau să vorbesc despre un orizont de timp, pentru că trebuie făcut, este un lucru care trebuie făcut temeinic. Și un lucru făcut temeinic cere timp uneori. Procesul cu Ucraina de la Haga a durat 4 ani și jumătate. Rezultatul, eu zic, a meritat acest efort. Este nevoie de perseverență și de muncă foarte serioasă. Iar noi avem o idee, să spun așa, cum ar trebui promovat acest proiect. Cu toate este că nevoie... fostul președinte, dacă ați pomenit de Haga, tocmai am văzut că a minimalizat ce s-a întâmplat acolo, vorbind despre cheltuielile făcute de România cu casele de avocatură. Da, din păcate însă n-am avut nicio casă de avocatură care să fi fost angajată. Nu am cheltuit nici milioane de euro sau de dolari pe procesul respectiv, ci doar puse factură peste factură 630.000 de euro. Aceasta a fost suma pe care am cheltuit-o, tocmai pentru că echipa română care a gestionat acest caz a reușit să creeze singură argumentația juridică necesară pentru câștigarea procesului, la care evident ne-au ajutat și cei trei profesori de drept internațional care au făcut și ei parte din această echipă în coordonarea mea. Ei împreună cu echipa română. V-a dezamăgit aprecierea fostului președinte Traian Băsescu că ați fost în plus în peisajul ăsta? Nu vreau să mă refer la aceste afirmații. Cred că lumea știe exact care este adevărul. Și care este adevărul? Cel pe care îl cunoașteți și dumneavoastră. Anume? Și anume acela că procesul de la Haga a reprezentat o victorie a României. Și cred că ăsta este elementul cel mai important care trebuie știut. 9.700 de kilometri pătrați care au fost aduși la teritoriul României, e adevărat, platou continental, zona economică exclusivă, adică cea mai mare extindere de jurisdicție suverană a României de la Marea Unire din 1918. Cu niște resurse de hidrocarburi importante, sperăm să le vedem puse în exploatare și să contribuie la scăderea drastică a dependenței energetice a României într-un interval de până la cel mult 4 ani de zile. Cred că ăsta este cel mai important obiectiv și cred că este lucrul care merită spus și subliniat cel mai bine.